Fă ce iubești, nu te opri. Prieteni, noi vom fi, magia nu se va sfârși. Visele să le împlinești, destinul să-l urmezi. Fă ce iubești, nu te opri. Prieteni, noi vom fi, magia nu se va sfârși. Fă doar ce Locul ăsta e incredibil, Wildstar! Aici mă simt ca într-un vis! Haide! Vreau să văd tot! Da! Wow! Este incredibil! Wow! Magie rea! Wildstar, stai! Mai încet! Așteaptă-mă! Tată? Tată! Sofia! Nu-mi vine să cred! Ce faci aici? O, steaua mea strălucitoare, mi-ai lipsit. Și tu mi-ai lipsit, Wildstar. Rivenzela? E imposibil! Adio, cavalerule! Tată, nu! Sofia! E ceva ce trebuie să-ți spun. Nu! Tată! Trezirea, Sofia! Oh, încă un coșmar? Da. Știu că tata nu mai e, dar parcă era chiar acolo. Acum, mi-a zis că are ceva important să-mi spună. Era și Revenzela acolo. Da, dar a fost doar un vis. Magia lui Wildstar a transformat-o într-o piatră, mai știi? S-a terminat cu ea și cu magia ei rea. Îmi pare rău. Știu că îți place să fii un cavaler, dar cred că e greu să-ți amintească mereu de tatăl tău. Vrei să vorbim? Pentru asta sunt cele mai bune prietene. Prietene pe vecie, orice ar fi, orice s-ar întâmpla. Mulțumesc, dar trebuie să ne pregătim pentru ora de echitație. Acum vin, prietenă! Ce crezi că o să ne pună domnișoara Codru să facem azi? Sărituri? O cursă? A spus cineva cursă? Frate, sper că da. Ei, eu sper că nu. Încă încerc să învăț postura corectă de călărit. Cartea sclipit spune că ar trebui să mă gândesc că stau în șa, nu pe șa. Te gândești prea mult, Leila. Trebuie doar să o simți. Pentru tine e ușor de zis, Isabel. Tu practic te-ai născut călărind cai. Te-ai prins tu. Doar ia-o mai ușor. Să o iau ușor. Groaznic sfat pentru o cursă. Nici măcar nu știm dacă e o cursă. Oh, mereu e o cursă, bine? Numărul 1, păzea că vin. V-am spus, ea e numărul 1. Neața, Valentina!
Nu-i așa că e minunat când și tu și unicornul tău aveți o zi grozavă pentru păr și coamă? Mie și lui Tăciune ni se întâmplă tot timpul. Păi, mie și lui Șuvoi ni se întâmplă mai des decât tot timpul, Valentina. Părul nostru arată bine în fiecare zi. Oh, mai puțin azi. Oh, poftim, frunziși! Cum a dormit cel mai bun unicorn azi noapte? Da, am citit în mod obsesiv din nou Glaciana. Nu te uita așa la mine. Salutare, călăreți din dormitorul Safir! Sper că sunteți pregătiți de aventură! Pentru că în loc să mergem în cerc pe o cărare prăfuită, astăzi vom merge pe drumul frăguțelor! Am auzit că e un drum foarte frumos! Deci nu ne întrecem azi? No! Astăzi ne vom distra și ne vom întări legătura cu unicornii! L-ați văzut pe Rory? Merg, domnișoară Primula, merg! L-am găsit pe domnul Carmichael făcând o altă farsă. Aparent, i s-a părut amuzant să dea drumul la iepurașii zburători în bibliotecă. Amuzant? Mai degrabă legendar. Nu-i așa că e frumos? Simt că legătura noastră e mai puternică. Hai, Tăciune, să-i lăsăm în urmă pe restul și să ajungem primii la cel mai bune frăguțe. Ha! Știam eu că e o întrecere! Să mergem, Șuvoi! Haide, putem să le întrecem, prietenă! Ce este? Ar trebui să mă duc pur și simplu după ea? Nu sunt obișnuită cu treaba asta cu prietenii și prietenia, bine? Adică, deja cele mai bune prietene? E cam mult, nu-i așa? Bine, în regulă. Vii și tu, Laila? Da, eu și Glaciana o luăm ușor. Scuză-mă, Leila, pardon, faceți loc, băia cu treabă. Dacă mă gândesc mai bine, o să mă relaxez aici un pic. Bine. Da! Hai, frunză! Bine, fix la coș! 101 pentru Izabel și Șuvoi. Doar 101, slăbuț. I-am trecut de 100 acum mult timp, vezi? Tăciune! Dacă e o întrecere de cules frăguțe, eu și Sofia suntem în frunte. Nu pentru mult timp. Oh, începe! Bătaie cu frăguțe! Hei, ai grijă la păr! E în regulă, Wildstar. Sunt doar frăguțe, fetițe. Wow! Unde te duci? Așteaptă-mă, prietenă! Ce se întâmplă, fetițo? Haide, băiete! Asta e! Bravo! Nu cred că e o întrecere. Poate că Wildstar a mâncat alte fructe, dacă mă înțelegi. Iu, de ce mergem după ea? Ce cauți, fetițo? Wildstar! Oprește-te! E în regulă acum. Da! N-am depus nici cel mai mic efort. Sofia,
Ce se întâmplă cu Wildstar? Pare să caute ceva. Ce? Un zid vechi oarecare? Oh, Frunziș crede că e mai mult de atât. O ușă secretă. Hai să o deschidem. Nu știu. Dacă e închisă, e cu un motiv. Să așteptăm și să... Păi, nu trebuie să decidem. Cred că am văzut partea rea a lui Tăciune. Ah, el nu are o parte rea? Wow! Vai de mine! Ce tare e! Ce descoperire frumoasă! Ai auzit ceva? Eu și Wildstar intrăm. Nu vă las să mergeți singure. Mie și lui Tăciune nu ne place să așteptăm. Eu prima! Bine, bine. Călcâiul, șoldul, umărul și urechea să formeze o linie. Stai, așa era? Ce s-a întâmplat aici? Rățuștele vor pâine! Oh, ne-am oprit sau doar mergem și mai încet? Oh, nu. Ceva e în neregulă. Unde e toată lumea? Poate că se joacă de avați ascunselea? Sofia! Cine nu e gata, îl iau cu lopata! Da, nu arată prea bine. Uite, probabil s-au abătut de drum. Oh, bine, dar dacă prietenele noastre au probleme, pot sugera să mergem puțin mai repede decât în modul țestoasă. Modul țestoasă? Aș vrea eu. Măcar ele au carapace protectoare. Este extraordinar! Da, ca prietenia noastră. Credeți că unicornii au făcut locul ăsta? Oare cum au putut ține uneltele cu copitele? Orice ar fi locul ăsta, clar este un loc special. Presupun că mergem pe aici. Bine, cum vreți. Eu merg pe aici. Nu cred că ar trebui să mergem singure, nu, Sofia? Oh, da, are sens. Bine, eu rămân cu Sofia și Isabel, tu... Bine, mă duc cu Valentina. Wow! Dublu wow! E cel mai frumos perete pe care l-am văzut vreodată! Ai auzit ceva? Doar faptul că mă ții pe loc. Probabil a fost vântul. Bine, frumoasă camera ascunsă. Dar cum o să ieșim de aici? Nu știu, dar dacă e să fiu blocată într-un templu foarte frumos, dar super ciudat, mă bucur că sunt cu tine. Wow, uite-te acolo! Oh, cum strălucește! Ce ciudat, parcă ar fi păzită de statui. Vreau tare mult să o ating. Ava, nu cred că e o idee bună. Dacă o spargi? Am spart eu vreodată ceva? Dimineață ți-a scăpat din mână un pahar. Pentru că o zână a sorții mi-a aterizat pe nas. M-a gâtilat cu aripile. Hei, ce este Wildstar? Frunziș? Ai atins-o? Nu, te asigur! Este Mata! Oh. Wow! Wow! Ce se întâmplă? Wow, ce coamă frumoasă are! Ia uite și voi! E un unicorn cu magie de apă ca tine! Wow! Frumos ecou! Asta e tot ce poți. Eco! Wow! Tu ai făcut
făcut asta? Nici vorbă! A fost tricoul tău! Bine, hai să plecăm! Pa, pa, comă frumoasă! Se cutremură totul! Vă salvez eu, nestemate frumoase! Cum ieșim de aici? Trebuie să fie vreun buton secret! Poate e un cuvânt secret. Unicorn, nestemată, trandafiri, șuncă? Ce? Mergea mereu cu câinele meu? Bravo, frunziș! Ți-am spus eu că ești cel mai bun unicorn din lume! Haide, Wildstar! Ava, ușa e în direcția asta! Ești sigură? Credeam că e în direcția asta. Ăsta trebuie să fie templul păzitorilor din Cartea Sclipici. Protejează relicve străvechi de pe insulă. Deci, toată lumea s-a dus la muzeu și pe mine nu m-au invitat? Uf, ce urât! Leila! Rory! Nu intrați! Templul e foarte instabil! Unde sunt Sofia și Ava? Nu au ieșit deja? Probabil încă sunt înăuntru. Eu mă duc după ele. Cumva? Aia e magie rea? Credeam că magia Ravenzelei a dispărut de tot când am înfrânt-o. Ce mai caut aici? Nu o să mai fie aici! Hai, tăciune! Ha! Ha! Bine, nu mă așteptam deloc la asta. Trebuie să-i spun mătușii că e magie rea aici! Trebuie să ne salvăm prietenele. Sunt prinse într-un templu care se dărâmă. Mai știi? Bine! Hai să mai deschidem încă o ușă! Ai terminat? Punctul de topire al pietrei e prea mare. Va trebui să ne gândim la altceva. Eu nu las gânditul să mă încetinească. Creează o rafală puternică. Furtună! Nu contează. Acolo! O să reușim! Sau poate că nu! Partea bună e că măcar a încetat vuietul. Ava, tu vezi aia? Mi-aș fi dorit să nu o văd. Wildstar, după asta veneai tu? Oh, nu-i de mirare că era speriată. Sofia, e magia Ravenzelei. A revenit! Exact ca în visul meu! Deci ce ne facem? E prea departe. Nu putem sări. Putem! Cu puțin ajutor! Ha! Wow! Ce drăguț este! Tu prima, Ava! Bine! Hai, Sofia! Wow! Sofia! Sunt bine! Sunt bine, fetițo! Rezistă! Te salvăm noi! Nu! Tu și frunziși plecați! Venim și noi imediat! Fac asta mereu la educație fizică! Trebuie doar să... Nu! Nu! Nu vă las! Am spus să pleci, Ava! Pleacă de aici până nu se dărâmă tot locul ăsta! Doar nu credeai că o să vă lăsăm așa, nu? Asta a fost uimitor! Chiar ești cea mai bună prietena mea! Da, da! Asta ți-am tot spus! Îmi pare rău! Mi-a fost greu să o spun. N-am mai avut o prietenă bună.
Până acum. Păi, acum ai una. O să fiu mereu cu tine, Sofia, iar tu o să fii cu mine. De acum încolo înfruntăm pericolul împreună, bine? Cele mai bune prietene. Pentru totdeauna. Wow! Brățările prieteniei? Cine ar fi crezut că te pricep să faci brățări? Ha? Hai să plecăm de aici! Sof? Nu era o ușă aici mai devreme? Pare că treaba cu înfruntatul pericolului împreună se întâmplă mai repede decât credeam. Fă ce iubești.